În continuare negru este Și aici foarte... nebune 7 nu ar fi fost bună mutarea din cauza lui F5, F6, F7, care vine foarte repede pionul F. Da? B3. Aici ne apropiem de momentul, da, au și semnat fișele. Aici nebun, în momentul acesta, aici a început să-l scape din mână. Este greu și nebune 7, mutarea propusă de către calculatorii, care iarăși, prima, uite-te, cale 4 și vine F-ul. E adevărat, e chestie de subtilitate. Dacă mă duc cu nebunul în E7 sau în B4, cred că și mutarea nebun B4 este în regulă. Adică nu aici cred că a fost problema, ci mai degrabă aici. Cred că trebuia să vină mai întâi cu regele. Rege B6, rege B5, să încerce să-și aducă regele. Aici, după mutarea C5, părerea mea că lucrurile n-au mai fost atât de clare. Pionul H și aici... E o mutare naturală C5, dar parcă cal C3 aici a fost foarte bună. Foarte bună. Și aici nu cred că mai este câștigată poziția. Da. Da, văd că jucătorii nu au semnat fișele, ci doar au schimbat fișele, s-au terminat numărul de mutări și au cerut fișe suplimentare. Dar nimic nu se poate întâmpla. Da, e prea mare tabla, 64 de pătrățele și poți să dai șahuri în diferite moduri astfel încât să eviți un contrașah, doar acolo în momentul în care am arătat damă H2, C4 aici, rege B2, rege D6. Deja aici poziția este remiză, nu mai... Da, cei doi jucători au consemnat rezultatul de egalitate, remiză. Levon Aronian salvează poziția împotriva lui Alireza Firuja. Acum e probabil în deschidere. Să vedem dacă arată spre câmpul C3. Ceva e clar că nu a făcut bine. A suferit toată poziția. Da, în zona respectivă. Toată partida Da. a avut probleme. Poate să avem și un invitat din această partidă. Este trist, Alireza, cu siguranță. Știe că a scăpat. La nivelul acesta să prinzi o astfel de poziție cu piesele negre. Da. Ai văzut cum s-a terminat partida? Hai să dăm până la sfârșit să vezi cum s-a terminat. Să vadă și telespectatorii noștri cum s-a terminat. Aici am văzut șahuri. Da. Printr-un sacrificiu de damă. Rege B6, damă ia B2. Da, un moment de spectacol, așa. Terminat partida frumos. Am văzut pe tablă când a fost pe plan apropiat. Da, îți propun să revedem rezultatele zilei a treia.